Hai. Hai. Mergi, vină la mine. Vii la mine? Vii? Hai, vină. Hai, așa. Bravo, Adamica. Hai. Hai, ia să vedem cum merge fata. Ia. Vai. Aoleu, dar mai încet că nu pot. Nu pot să te prind, nu pot. Vai, ce fată frumoasă, a făcut o piruietă. Hai, hai. Bravo. Bună ea, bună ea. Ce face? Aoleu. Aoleu. Aoleu, câtă încântare. Ia să vezi unde ajungem acum. Ajungem unde? La oglindă? Aoleu, cine e acolo în oglindă? E cineva în oglindă? Unde vrei să vii? Tot la tine vrei să vii? Hai. Hai.